Ce vrei să ne spui, Anda? Vreau să vă spun că voiam de foarte multă vreme să încerc matcha de la voi. La câte reclame am văzut și pe Insta și pe TikTok și peste tot. Și în sfârșit am încercat strawberry matcha și e divină, e superbă. Dar nu-i reclamă, nu-i nimic acum, da? Da, nu, deci, pe bune, chiar îmi place de mor. Deci, Ce râde, ia uite ce râde. Mulțumesc mult! Te pup suflet cald, te pup. Fii atentă, ne urmărești pe Insta, TikTok undeva? Da, eu știu că v-am dat follow. Fii atentă, până când te uiți tu, eu mă duc la geamantan în spate. Hai să vedem. Ia uite, îi dăm și să-și aleagă frumos. Hai să te vedem, Anda, suflet cald. Ia uite. Following, n-am Nici dat nu acum, contează dacă ai sorry. mai dat acum, Deci- alegeți. Dacă vrei breloc anti... Hop, Vai. ăsta este un piele lucrat așa frumos manual și ăsta este un breloc antistres. Cred că brelocul, deci toate sunt roz, ador culoarea roz, sunteți superbi. Și tu ești superbă. Mulțumesc! Știi că vezi înalțiție în tine, este așa o reflexie unul altuia. Da, exact. Deci chiar m-a atras de foarte mult timp locul ăsta și mi-e ciudă că nu e și în Cluj. Haideți și în Cluj. Uite că acum e în Cluj. Păi, Acum e în Cluj. Să fie stabilit. Eu zic că trebuie să venim și în Cluj, da.